Cobor în trecut ca într-o fântână pentru a-mi astâmpăra setea cu amintiri dragi. De multe ori nu vreau să mă întorc la suprafață, însă zăresc luna, stelele, ochii tăi și mă întorc. Amprentele de aripi de pe cer sunt ale lui Goya sau ale lui Caravaggio? Vibrațiile pietrei sunt ale lui Rodin sau ale lui Brâncuș? Prin ochii păsărilor, lumea are un stol de dimensiuni. Păsările știu diferența dintre vis și realitate, pe când eu stau pe o piatră, privesc cerul și îmi dau seama că nu sunt expertă în nimic, în nimic. Doamne, ce n-aș da să fiu pasăre! Pietrele de râu pot imita bătăile inimii. Nu mai putem fi siguri de sentimentele celuilalt. Pot fi rodul unei imitații. Nu mai putem fi siguri dacă, mergând la râu, vom păși peste pietre sau peste inimi. Nu mai putem fi siguri dacă aruncăm unii în alții cu pietre sau cu inimi. De dragul adrenalinei, tot mai mulți merg la râu în căutarea pietrelor care imită bătăile inimii. Este un fel de febră a aurului. În curând vom ridica ziduri din inimi și vom crede în sentimentele unei pietre. În curând. Merg în urma pașilor tăi și mi dau seama, după firul de iarbă, starea în care te afli.
Dacă firul de iarbă este culcat spre est, înseamnă că ți-a răsărit un zâmbet. Dacă firul de iarbă este culcat spre vest, înseamnă că ți-a apus o speranță. Dacă firul de iarbă este culcat spre nord, înseamnă că ți-a înghețat un sentiment. Dacă firul de iarbă este culcat spre sud, înseamnă că într-acolo îți migrează dorul. Merg în urma pașilor tăi și-mi dau seama, după firul de iarbă, că și în urma mea merge cineva. Însă nu știu dacă își dă seama în ce stare mă aflu, pentru că tălpile mele culcă firele de iarbă spre tine. Unii oameni complică ceea ce este simplu. Un geniu este furnica. Știe să simplifice complexul. Nu m-aș mira dacă o furnică ar ști să aducă două fracții la același numitor comun. Nu m-aș mira dacă o furnică ar folosi algoritmi pentru a simplifica calcularea numerelor mari. Nu a plouat de ceva vreme. Furnica își vede cu modestie de al său drum.